Salut fraților, bine v-am găsit la un episod de Minecraft Breaz la veteranilor. Astăzi suntem împreună cu Orlando și cu Deiu și cu un nou membru Marvlet. Stai din gură că iarăși jucăm Dead by Daylight împreună. Ai o sabie să-mi dai. Nu. Și armură. Nu. Sabie și armură dacă te Nu am. Să vezi ce să-l bat eu pe ăsta, așa, prima jucăm Dead by Daylight. Bă, Marbrick, ia surut clientul, că o să pot face PvP ca pe 1.7 plus surut clientul, dai 7 clicuri pe secundă. Am curat root clientul. Bă, te aud între, nu te aud, te aud încet. Dă-ți microfonul mai tare. Acum cum aud? Tot așa. Acum se aude mai bine, să recunoaștem. Un pic, dar tot așa încet. No, zi acum. Ceva. Ceva, așa, bun. Zi acum. Ce ai vrut să zici? Ceva de root client. Da. Deiu, mă ajut? Eu ți-am dat mâncare. Nu, dar m-am blocat la câini, uite-te. Tu nu știi de carpet. Da, da, m-a așteptat 3 zombi. Așa m-au salvat. Să-ți cadou o fereastră, hai după mine. Hai încă o să-ți fac cadou voastră. Ok. Bravo. E poate de shader și merge. Mie nu merge cu shader bine în seara. Mie îmi dă creș când bag shadere. Mie nu-mi dă, dar nu merge bine. 8 de shader. În câte frame-uri Eu merge folosesc Orlando eu. cu shader? Ce shader folosești, bă? Habar n-am unul live, și merge super bine. În câte FPS îți merge? Merge urât. Mi-l dai și mie, Orlar. Ai uitat că-ți de creș. Ce? Ai uitat că-ți de creș. Orlando, măcar mie mi-i poza că mi-ești. Și ai zis Orla că nu te... Data trecută ți l-am dat și ți-o dat creș Minecraft. A, da. Și lui Dragoș iară și l-am trimis că zic că e un cacat de shader că merge din lăgui. Dar ce componente ai, bă, la PC? Și am avut un AMD procesor și are și acum mi-am luat un Intel 4.3 build 29 Ce, ți-ai luat placă video nouă? Componente. Asta e de vara trecută. Eu am full AMD. Nu lua nimic din ce. Bravo, ce înseamnă că e PC doar de gaming, atât. Dai bun de ceva AMD-ul măcar. Nu e așa de Mie mult. merge bine, bă. Merge bine, dar nu, dacă vrei să te apuci de programări sau de genul ăsta, îți trebuie neapărat Intel sau Nvidia. Stai așa să pornesc și eu filmarea. Primul meu videoclip de pe acest canal. În sfârșit mi-a renivelat. De eu, ghiți ce am găsit. Ce? Custom comment cu meme-uri. Și îi și dod. Custom ce? Command. Custom comment. Cu dod. Oh my god. Curios câte primul am dacă filmez. Orlando, mă poate ajuta și pe mine. Trebuie să sap. Fac pe continuare. Ce? Nu fac câte deznaz de primul. Bravo, Ce frumos e. Alt creeper. Really? săracul de cine. Really, man. La mine numai creeper vin. La mine nu prea. De 2 și eu de 2-3, dar eu mări. Ce-am făcut în trecut, anul trecut. Am omorât 2000 de creeper. Ce ai făcut? Am omorât 2000 de creeper, prieten.
Păi și cum i-ai numărat pe toți? Păi mi-a făcut sabie cu șarmul 500. Da, dar cum i-ai numărat pe toți? Păi, frate, nu-i număram. Că doar eu mă. Poate că am mai băgat eu pe la numărătoare, așa. Nu, Bă, dar voi cu ce filmați, bă? Camtasia. Action. obiect. Dar e bun action, nu ala, e bun action de ceva. Da, normal. Bă, dragul, sunt mie să nu știu asta. Că odată am luat action și mi s-a ars placa video din saltul. Eu Și e. filmez cu OBS-ul. Bă, dăm și mie setările de la OBS. Da, eu l-am pe a lui Rafael, bă. Da, contează. Și îți merge bine. Da. Trebuie să-mi bag pe Și eu mai bine filmez cu OBS-ul decât cu astea alte. Păi eu nu pot să meditez când filmez cu OBS. Adică nu pot să... Pot să editez cu ăsta, cu... Nu mai știu cu ce era de editat. Și mergea bine. Power Director. Nu. Nu cu Power Director. Da, Ăla, și Power Director. da, ți-a mult la randare. De ce tu ai editat? Da. Da. Și dacă știi să fac setările la OBS foarte bine, și aș filma că știi de rest am ardut în și că aveam setările dinainte la OBS și de cea am 80 filmate, constant. Tare. Și dar după aia mi-a dat niște setări, după aia le-am încurcat și nu mai veneam pe loc bine. Acum facem. A, Baked potato. toate setările din lume, nu? Am refăcut ce-au făcut creeperii. Aproape. Bă, de uite, filmezi Stai acum? că vin. Da. Și la fel. A, da, eu Mi se duce armură de iron. Stai că vine de eu să mai fac niște sticăceni cu tine. Atâta străbă. Că mă duc și toată casa ți-o grifeschit că mă dă afară din SNP. Pe bune! Sunt stare. Ce clip că mă dă afară din SMF. Eu trebuie să fac un țar de Vin și eu, Deigu, să te ajut. Să ce? Să-i grifesc casa. Eu nu-ți recomand. Ba, mi-mi recomand, Dragoș. Deci, vă Orlando. zic care a fost cea mai bună idee a lui frate meu. Ca să-mi... Ați văzut că mi-a făcut o semi-casă. O casă în construcție. Ia da foc. Da, o zis frate meu, dă-i foc. Am spart cât să iau niște lemn de nia și am dat foc, că și așa nu avem ce face. Na, bun. GG. Alt creeper. Am făcut atent video-ul ăla cu survival cu Orla, am zis că la 1000 de abonați îți dai foc la casă. Da. Dar nu o să o fac, veci. Eu o să fac. Bun, hai să încep și eu filmarea, să vedem că s-a mișcat bine. Da, deci salutare. Așa. Deci salutare tuturor și bine v-am găsit la primul episod de pe acest canal. Suntem aici alături de Orlando, Salut. de Deiu, Hello. de Legend Salutare. și mai... numai noi suntem așa. Atât. Ce ori și din confă? Păi și Diogo. Legi. Na, Da, da, și că e bine. fratele lui Deiu principal. Mai încet, Alex, că noi filmăm. Adică filmează și alții, nu numai eu. Sper să vă placă și... Da. Acum e calul ăsta, bă. Este un cal pe aici liber. Voi ce faceți în clipa asta? Eu îmi fac o casă. Bă, eu trebuie nu să-mi găsesc un loc pentru casă. Trebuie să fac aproape de spawn. Da. Nu neapărat. Dacă vrei pe poți să ce pleci. M-au adăugat recent. Deci să încep să filmez primul episod. Eu trebuie să mă duc la minat. Da, deci lângă tine să-mi fac. Eu stau lângă Alex, că așa o picați loc. Orlando, cine este lângă tine? Colegii. Aoleo. Dar nu stau lângă legi. Oh. Nu te Eu nu sunt lângă Legend, că Legend se joacă cu Dead by Daylight. Bă,
Deci înainte să încep filmarea, ia uitați ce s-a întâmplat când am intrat prima dată pe server. Ia uitați aici. Da, evitați aici, da, am fost omorât de 3 ori, el zice, mă joc, hai să ne jucăm Dead by Daylight, că de ce nu? El e full enchant cu sabe cu enchant. Nu spune ce. Hai cu mine. Acum vin. Care e cu mine? Așa ne introducem noi membri noi. Da, să vezi ce te introduc eu pe tine în 2 secunde. Aere. Iar vreți să mai jucăm Dead by Daylight? Da, de fapt vreau să joc și eu și dau din itemele mele. Ok, dă-mi încoace, să vezi ce ți-l bat. Chiar dacă e unul zecele. Am Apple și dă-mi încoace și fără Apple îl bat, da, în fine. Hai după mine. Ok, bine. Uite pe aici ar fi un loc să faci casa în pământ. Casă în pământ. Lo. Ia aici, cred că o să-mi Dar fac. casele în pământ sunt chiar super șmechere. Cred că în asta să-mi fac. Că aproape de Orlando și mai încolo, acolo stă Deiu. Îl văd pe Deiu. Dar tu nu ești, omule. Da, așa să-mi schimbă Optifine-ul, că mi-e pe cum. Și eu țin pe F. Eu țin pe R. Că pe Z am... Eu nu te văd oricum. Eu îți văd... Stai, cine e ăla? Nu. Pe acolo e Deiu. Pe acolo pe undeva e Deiu. Că asta, acolo stă... Acolo e village-ul. Nu știu cine stă acolo. E o casă din Dark Oak. Da, e fix aia mă de lângă spawn cu enchanting table-ul ăla. E al lui Rareș, mă. E al lui Rareș. Aia lui Rare și știu deja unde stai. Pune-mi pe că vin la tine. Eu? La mine? Bravo ție dacă știi unde stau. Îți aproape. Bravo. Numai de lege nu vreau să știu unde stă. Eu nu știu unde stau. Gata, mă potolesc, gata. Da, te portolei, dă-te... Ai noroc că filmăm. Nu mă mai joc cu tine Dead by Orla, Daylight. mi-arăți unde stai. Da, e fix, stă lângă mine. Aproape de mine stă. Hai că te arăt imediat. Nu mă mai joc mă cu tine Dead by Daylight, gata. Face. Hai că atunci nici eu nu mă mai joc cu mama ta. Wow. Tu chiar vrei acum să... Păi tu ți-ai cerut-o. Eu mi-am cerut-o. Eu am vrut să fac ce-mi place, ok. Hashtag grec de la orizont. Păi și eu am vrut să facem pace, dar dacă tu ai început, eu trebuie să continui. Bine, continuă să vedem cine câștigă până la urmă. Da, așa să mă fac și eu full enchant și mai povestim, bun? Da, mai povestim când eu îți dau, când eu pot să te scot de pe whitelist, mai povestim puțin. Zic că m-am verit cine de câștigă. E nesimțit Orlando. Asta e adevărul înseamnă. Na Orla, vii? Da, unde ești, bă, Deiu? Că vin eu la tine, unde ești? Acasă, să-mi arate Orla. Hai că Acasă. uitați, stai că mă duc eu. Acasă. Acasă unde Vino aici la spawn, mă, vino la village. Stai un pic, că vreau să-mi fac aici. Dar mai adun și niște mâncare dacă poți. Nu pot. Hai, bă. Da, eu ce să fac dacă tu ești așa cerșetor? Eu ți-am dat mâncare. Vino în place. Hai mai repede. Eu? Tu, că după tine stau. Păi stai, eu fac aici la casa mea. Na hai că vin, doamne. Stai că vin un pic. Păi vin eu la spawn, omule, Păi că hai, am cal. Dar aici unde ai pus tu, asta e. Unde sunteți voi, mă? Na hai că am plecat la spawn. Hai că de-aștept. Sper că o iau în direcția bună. Spawn-ul lângă swamp, nu? Nu. Lângă village. Eu nu mai am mâncare! Da, dar nu mai găsit spawn-ul. Vino la mine la spawn, că Lângă am eu. village, mă! Vino mă la mine, vino la spawn, că îți dau eu 27 de îți dau eu niște cartofi, de fapt. Păi hai că îți la spawn. Uite de în spatele tău. Ah, salut. Stai.
Eu sunt lângă savană. Te duci în direcția opusă. A, ăla, cred că... Dar tu unde îți faci casa, bă? Eu? Aha. Eu deja am făcut casa. E bine, dracu. într-un fel. Lângă Orlando. Eu îmi iau un cal alb. Bravo. Stai puțin. Bă, așteaptă-mă puțin, că vreau să văd și o casa ta, sunt curios. Casa mea? Păi unde ești, Deiu? Vino la tine la casă. Bine. Stai un pic că eu imediat vin, că încerc să-mi fac un cal nou. Păi hai, da. Să găsim sau... Nu. Nene, am început să ne beau de 3 zile. Când să găsim? Bine, n-am ajuns. Acum am băgat ești. Dar n-am pat unde să mă culc. Ies de pe server, stai. Bun, ies eu de pe server. Stai că eu acum trebuie să mă duc la patul meu. Acum. Mi-a dat cu ouă în cap. Mi-a dat singur cu ouă. Gata, bă. Nu. Da, trebuie să dau restart. La... La Minecraft. Păi, Nu știu tare, filmează 9 minute. te culci cumva? Acum, gata. M-am culc când m-am pus și eu să mă culc. Pornesc altă filmare. Te-ai culcat odată? Da, mă. Bun. Banat. Nu ți-o da kick. Eu mi-am luat kick că aveam fly. Când mergeam și eu pe cal și îmi duceam calul că mi l-a furat Legend. Că nu m-am trolat când am intrat pe server. Și când să-mi bag calul și eu înăuntru, flying it's not enabled on this server. Da. Bravo. Dar de ce te hostat? Na, sunt la casa mea. Așa. Host. Ok. Mă fac un cal. Da, deci salutare tuturor și bine am găsit la un nou episod de pe acest canal de pe acest canal. Sper să vă placă. Dați like, share și să vă abonați și la canalele acestor 3 tipi în nume Deiu. Salut! La lege dați dislike. Asta e like. Și la Orlando dați oricum canalele lor în descriere. Adică Bun. o să vă spun Cam atât canalele cu acest lor. episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați de like, share, subscribe. Eu am fost Legend. Ne vedem data viitoare. La revedere. Pa, pa.